cea să-l vestim. Minune s-a împlinit, fie Domnul prea slăvit. Înainte de toate, spuneți-mi și mie pe cât se poate, de unde și cine sunteți? Eu sunt Gașpașa, venind din sudul Europei, grec de neam și viță veche. Acum care dintre voi să mai scusi să spună, pentru ce stea să ai vii, ce zici Gașpar? Cu toți am citit, steaua Domnului slăvit, steaua mândră și frumoasă, fără seama luminoasă. Merge calea să aflăm, povestea să cercetăm, fie creul lumii. Să ceresc, mersi numele lui să Nu știu vina să o pun pe cine, făcut o glumă proastă, crudă. Punând am dat oștilor poruncă să caute în vale, în vârf, în coastă, pe creș apoi la mine să-l aducă, spălat mie cugetul de rău, plecați voioși cu Dumnezeu. Viflaime, cum de n-ai primit în tine pe Fecioara Maria, să nască pe Mesia. N-ai primit tu, Viflaime, în casele tale bune, să-i dai un pic de sălaș celui mai bun copilaș. Patmoale și scutece i-au dăruit vitele, lumină i-au oferit, ostea de la răsărit. Lumină i-au oferit, ostea de la răsărit. Acest praznic luminat, noi cu drag l-am așteptat, să auzim îngerii cântând cu stele călătorii. Îngeratul veste bună, la tot neamul de împreună, să ne fie de folos de nașterea lui Hristos. Noroc să aveți!